Cine folosește lămâi înghețate își poate lua adio de la diabet, tumori și obezitate. Lămâile conțin limonoide, iar acestea sunt compuși naturali ai fructelor citrice. Acestea sunt benefice pentru sănătate și pentru prevenirea cancerului de san. Spălați-le bine și puneți-le în congelator. Când sunt complet înghețate, le puteți scoate din congelator. Apoi, începeți să râdeți lămâia, împreună cu coaja. Lămâia rasă poate fi folosită în salate, supe, la sosuri de Paște. Lămâile pot trata cancerul. Terapia cu lămâie a fost dovedită că este de 10.000 de ori mai bună și mai puternică decât chimioterapia pentru tratarea cancerului. Și ceea ce este mult mai bine este faptul că nu provoacă toate efectele secundare ale chimioterapiei, care epuizează organismul. Medicamentul utilizat în mod obișnuit în chimioterapie este adriamicina, iar efectele lămâii sunt mult mai puternice în inhibarea creșterii celulelor canceroase. Studiile au arătat că lămâia este capabilă să distrugă celulele maligne ale 12 tipuri de cancer. Acestea includ pancreasul, plămânul, prostată, colon și cancerul de san. Ce este un fapt chiar mai bun este faptul că, deși lămâia distruge celulele canceroase, nu afectează celulele sănătoase și vă veți bucura de gustul și mirosul, sau, în timp ce chimioterapia are efecte secundare oribile asupra întregului corp.